Avem aici un Audi, se vede? Un Audi alb, e un Audi Q4 T-Rode. În partea asta avem o Toyota, nu dau seama ce scrie, scuzați-mă, dacă puteți să vedeți, dau mai aproape. Cumpărată astăzi. Machetele astea le-am cumpărat astăzi, se vede? Uitați-le. Machetețuța alea le-am cumpărat astăzi și, oameni buni, să știți că machetuțele ce-am dat aproape 40 de lei pe amândouă, pentru că e 19 una. 19 un Audi. Aici în Brașov, în Carrefour. 19 bucata. Audi Toyota.